prieteni, sunteți pe canalul Irina Show și astăzi am găsit niște bomboane care se numesc Snickers. Știți Snickers. Și nu știu dacă să noi spuneți dacă ați degustat și voi. Să gustăm. Dați mai puțin cremă. Are gust de... Știți voi cum se numește, mai de ăsta de Snickers ca al nostru, doar că asta are puțin mai multă cremă și crema asta zici că e gumă și albă. Și așa arată. Și sunt foarte tari și aici. Nu vă spun ce credeți voi. Și are lună. Pa, nu uitați să dați un mare like, să vă abonați cu voi. Astăzi a fost Irina și să scrieți multe comentarii. Am terminat, soră. Încă verișoară. Upsi. Vorbeam cu păpușile mele, ca să nu știați,